A răsunat din nou clopoțelul pentru elevi, 1 septembrie fiind un prilej de bucurie pentru ei după 2 ani de pauză pandemică. În cadrul careului festiv, cele mai mari emoții le-au trăit micuții care pășesc pentru prima dată pragul școlii, dar și cei care la sfârșitul anului școlar vor trece prin examenul de bacalaureat. După 2 ani de pandemie și festivități limitate, azi elevii și părinții s-au bucurat din plin de libertate. Și vreau să învăț matematica, limba engleză. Vreau să ne fac mulți prieteni aici. Voi pleca în clasa 5-a, sunt foarte entuziasmată, mi-aș dori foarte mult să mă înțeleg toate temele și să mă înțeleg bine cu profesorii. Merg în clasa 6-a, sunt foarte bucuroasă că am revenit la un semestru nou. Vara m-am săturat de casă și sunt bucuroasă că am venit la școală din nou. Clipe de neuitat și pentru părinți, mai ales pentru cei care și-au însoțit copiii la primul lor careu de 1 septembrie. Sigur că am emoții, mai ales pentru cel care e micuț, care prima oară pășește pe pragul școlii, avem mari emoții, dar sperăm că o să fie bine. Emoții, ne gândim ce o să fie cu copiii, cu viitorul lor. Prima clasă, băițelul. Așteptăm succes la dânsul. Retrăim. Pedagogii spun că s-au pregătit foarte bine pentru anul școlar. Noul an de studii începe cu forțe noi, cu dragoste în primul rând și cu așteptări mari. Ne dorim să desfășurăm procesul educațional în pace, în liniște, în dragoste. Prima lecție este lecția recunoștinței. Potrivit Ministerului Educației și Cercetării, în acest an merg la școală peste 330.000 de copii.